Hey guys, eu sunt Gab și astăzi o să facem un nou episod cu Indian Bikes, adică așa se numește jocul, dacă știți acesta, dacă nu știți de aceste chestii, uitați-vă la că, deci, dacă sunați pe jocul ăsta la 111, o să vă apară o bicicletă. Dacă sunați la 200, o să aveți o geantă pe spate. Ziceți că vă mint, uite, chiar am. Ok. La început jocul n-am avut. Și acum avem 000. Spawnează asta. Dar cea mie care mi-a plăcut din totdeauna în jocul ăsta, mai ales asta, motocicleta, ca toate din joc, mi-a plăcut asta. Al 300. Asta ziceți voi dacă nu-i fain. Ziceți voi dacă nu-i fain. Asta e cea mai faină din joc. Așa cred eu. Sincer. 800. Nu ce să spawnează, dar... Stai, se spawnează elicopterul, da. 700. Spawnează această mașină. Acum 500 se spawnează motocicleta asta, să se merg mai încurcați de motocicleta ce spuneți eu acum, făcut la toate, bubuie toate. Acum trebuie să sunați la 555. Pă, că spuneți asta în față. Bun. Acum cred că nu știu dacă asta merge. Problema astăzi. Așa sper. Oh! Ignorați că a explodat. M-am uitat că a explodat. Asta era mașină, deci nu era cu bicicletă. Așa. Acum avem aici. Cum ce vorbesc așa, o voce groasă, chiar dacă îmi plac vocile groase. Că nu-mi plac. 100. Să spuneați motocicleta asta. Așa mi se pare, e pentru copii mici. Uite leagă. Băi, deci pentru copii mici. Și uite ce roți subțirele are. Are așa niște roți subțirele. Runează chiar extrem de bine. Ultima 100 de metri ca să se izbească. Niciodată să nu vorbesc prea repede, pentru că poate să întâmple aia. Acum avem aici. Bun, acum trecem la numerele astea. 5. Asta am făcut-o. Da. 00. O pun așa. Ai mașină, dacă sună, stă, că nu e mașină. A, da, am uitat să mai menționez. 5. 4, 2, 1, 15. Asta este... Cealaltă este motocross. Să zicem. Numesc alte 3 minute și 57 de secunde. Sau ce sunt alea? Așa. Avem aici 4, 5, 1, 5, nu știu chiar. Nu știu, așa probez eu, nu știu. Cred că există, nu există. Păcat. Dar mai avem încă una. Era una pe ce m-am gândit. Și apoi să trecem și la mașini și la elicoptere în jocul ăsta. Dacă nu știați să spawnați un elicopter, o să vă arăt eu pe jocul ăsta. Că pe altul nu mai știu. Așa, deci acum să știu dacă sunt ultimele. Asta să vedem, spawnează cred că o mașină. Nu știu ce spawnează, dar a fi, ce a fi, o fi. A, da, asta, da. Oh, scuze, motocicletă. Așa. Ce nu mai am făcut?
7. Bă, spawnează asta în față. Taram-papam, taram-papam. Și mașină să vadă. Cum am spus? 3. Asta exponează mașina. Acum trecem la mașină. Trecem la mașinuțe. Un Lamborghini, ca de obicei. Dacă sunăm la 4. Hai cu 4. Se spawnează această mașină. Mai este încă una. Frați, aici trebuie să mergem un pic mai departe. Lag. Așa. Bun. Și acum mai avem și mașina asta și pe arăt elicopterul și se termină live-ul. Sau poate mai facem încă ceva. Cum o lua mașina aia? Cum o luat? Ei! Distruge roleplay-ul. Cu roleplay-ul. Distrugi mașini. Era-ți-vă mașina aia în flăcări. Ok. Avem 6. Avem mașina asta. Acum trecem la elicopter. Stai, vreau să mai văd ceva în jocul ăsta. Acum 800. Și spawnat elicopterul. Ok, acum să vă arăt cum se conduce. Bine, vă gândiți că el merge. Dar vreau să vă arăt cum este, cum se face un accident cu asta, cu mașina asta, ok? Asta e foarte. Sunt obișnuit cu volan pe stânga, nu cu volan pe dreapta. Sunt obișnuit pe volan pe dreapta, sunt pe volan de stânga. Bun, hai să vă văd. Scuze. Mă revanșez. Și vin apoi. Știu că nu știu că nu înțeles asta. Venit. Am ieșit pe împărătriz. Yay! Sper să sparg parbrizul, uitați-vă. Ok, acum să vedem cum este. Mi-am condus odată cu avionul. 800. Pac! S-a spawnat elicopterul și mai căranul, ca de obicei. Și acum îl conducem. Frumos. Dăm pe și că sunt într-o mașină. Trebuia să arde așa de aia care mișcă în spate. Dar nu volan, că dar nu-i mașină. Auziți? E deschisă ușa aia. Trebuie să mă zic ceva. Nu sparge asta. Dacă nu e foc. Patrulăm ca poliția, ca militarii. În sus, în jos, mergem în sus. În sus. În față de 2 săptămâni mi-am postat. 2 săptămâni mi-am postat. Nici că nu știu de ce. Au! Nu, pierde controlul. Și vreau să fac un roleplay cu acest joc. O să mă leg eu tot ce trebuie aici. O să fac, cred că de... Nu știu, cred că o să fac pe 1 august. Cam așa ceva. Nu, stai. Nu să fac pe 1 august. Ar fi pe 3 august. Pe 3 august o să fac un roleplay cu acest joc. Și apropo, să nu uitați de clopoțel, de like și să activați notificările. Ronțofel. Și se termină live-ul în 3, 2, 1.